Trebuie să mai mare, nu știu cât de mult pot să mă apropiu în gazul ăsta. Toată lumea care a fost aici, dacă a fost player aici, îs morți acum înăuntru, boys. Care erau șansele? Ok, măcar spune-mi că este aici, te rog. O baterie, ceva. Please! Nu, e ca... Ai de capul meu, nu cred! Boys, suntem oficial cooked, boys! Toate speranțele noastre de a găsi bateria aici s-au dus, boys. Ok, trebuie să mergem la un alt oraș. Cred că în partea aia altă era un alt oraș. Suntem în Stari Sobor, în partea aia e Novi Sobor. Sau cred că în partea aia e Novi. Deci, bă, nu cred, ok, hai să mergem încet, încet. Poate, să vedem aici, în zonele astea, în care nu atinge gazul, boys. Mamă, dar e periculos grav. E periculos. Ui! Boys, 10 secunde în gazul ăsta și ești mort total, boys. Riscăm grav aici. Riscăm grav, boys. Ok, un butoi, ceva în butoi, boys. Nimic în butoi. Aoleu. Man, nu vine să cred. Ba, boysii, hai să nu riscăm, boys. Odată inhalăm gazul ăsta și efectiv suntem cooked. Ok. Haide. Ok. Hai pe aici în partea asta. La carnaval. Nu cred. Boys. Oh my god, boys. Am găsit un cort. Boys, Fii atent, ăsta putem să-l punem la baza noastră, boys. Ăsta ar fi bine să mergem să punem în mașină, boys. Dar mai bine îl punem aici în tufă, îl ascundem și venim cu mașina să-l luăm, boys. Bă, nu cred așa ceva. Ok, dropează ăsta. Dropează, nice. Și hai să mergem aici la mașină. O baterie? Te rog, man, o baterie la mașină. Ceva. Nimic, boys. Da, suntem efectiv, boys, cooked. Trebuie să mergem să mă uit pe hartă, să vedem în ce oraș ar trebui să mergem. Dar cred că am o mică idee, boys. Unde am putea să mergem. Zemis, boys. M-a văzut zombie, boys. Trebuie să avem grijă că... Nu mai țin minte dacă... Nu mai țin minte dacă am lăsat capota la mașină deschisă, boys. Trebuie să mergem să vedem. Vai de capul meu. Și trebuie să avem grijă și la playerii care vin să luteze military, boys. Ok. Hai să intrăm aici în casă. Să ne uităm puțin pe hartă. Deci noi suntem la Stari Sobor. Ar trebui să fim noi. Uite aici așa, la Stari Sobor în mijloc, da. Următorul e Cabanino. Deci, dacă merem în spate pe drum, am ajunge la Novi Sobor, un alt oraș care e destul de mare. Deci, poate acolo puteți găsi o baterie, boys. Hai să merem. Ne uităm pe geam. Să avem grijă să nu fie vreun player. În special acolo la military, boys. Nu știu de ce, am o presimțire că eu nu am deschis capota aia, boys. Am o presimțire că eu am lăsat-o închisă aia. Nu mai țin minte, aia e problema. Așa de multe s-au întâmplat, boys, că efectiv stresul e maxim, boys. Și uiți prea repede. Hai să urcăm acolo sus. Ia, man, chiar putem. Bă, e legendar, man. Hai să urcăm acolo sus. Pe scările alea arată de fapt. Oh my god, ce m-am speriat, boys. E zombie acolo. Deci zombie ăla a fugit ca un player, boys. Deci e full bolund. Și vedem dacă sunt niște player la military. Tare curios. Ia să vedem. Ok, doamna zombie. Easy, dacă dăm în cap e easy, nice. Ok, hai să urcăm sus, boys. Hai să urcăm aici sus. Dar fiți cu ochii în patru, boys. Ia să vedem. Vreun player acolo, boys? Scoatem sniperul. Ia. Uite că pe ăla nu-i contaminat, boys. Deci o picat strict pe oraș bomba, boys. Strict pe oraș. Ia. Hochland.